În primul rând, abonează-te la canal și activezi notificările, pentru că ceea ce vei descoperi aici ar putea schimba mentalitatea pentru totdeauna. Dacă vrei să iei din stagnare și să intri cu adevărat în jocul de înalt performant, acum este momentul. Te-ai întrebat vreodată de ce unii oameni par să atragă oportunități, bani și succes atât de natural, în timp ce alții trăiesc prin îndatorii, nesigurani și stagnare? Răspunsul, oricât de deconcertant ar prea, rar constă în salariu sau noroc, constă în mentalitate. Mai exact, mentalitatea milionarului. Vestea bun? Această mentalitate nu este un privilegiu rezervat miliardarilor din Silicon Valley sau motenitorilor unor averi vaste. Poate ei ar trebui să fie cultivat zilnic, prin obiceiuri simple, dar puternice, care vă transformă modul în care gândi, acționai și vă poziționai în lume. Nu vorbim despre formule magice, ci mai degrabă despre un proces real de reprogramare mental bazat pe autocunoaștere, disciplină și acțiune consecvent. Dacă crezi că ai nevoie de bani pentru a gândi ca un milionar, aceasta ar putea fi prima convingere limitativă pe care trebuie să o lai în urmă. Pregătește-te în următoarele subiecte. Vei descoperi practici zilnice care îi schimb energia, concentrarea și rezultatele. Și cel mai bine toate sunt accesibile începând de astăzi, chiar acolo unde vă aflai. Mulți oameni încă mai cred că succesul se măsoară doar prin dimensiunea contului lor bancar. Dar privi cu atenție vă vei da seama că există oameni bogați financiar care trăiesc epuizai, nemulumii și fără scop. Adevăratul succes de pe asta provine dintr-o mentalitate de abundent, încredere în sine și aliniere între ceea ce face cine etic cu adevărat. Adevăratul succes este să simți ce cresc în fiecare zi, de peti provocările, menine disciplina, ai grijă de sănătatea ta mentală și fizică și construiești o via cu scop echilibru emoțional. Când înțelegi acest lucru, îi dai seama că banii sunt doar o consecință, nu punctul de plecare. Ceea ce contează este călătoria transformării interioare. Oamenii cu mentalitate milionar știu că bogea nu se referă doar la lucruri materiale. Este vorba despre libertate, creștere personal, impact pozitiv și responsabilitate personal pentru fiecare pas scurt. Prin urmare, primul obicei puternic este să vă schimbai criteriul de succes. Începe prin a te întreba ce face ca viața mea să merite, în afară de bani. Contra credinței populare, nimeni nu se nate cu o mentalitate de succes. Această mentalitate de creștere este construită zi după zi prin alegeri conștiente, învare constant și expunere la idei noi. Ceea ce îi desparte pe cei care reușesc de cei care renun nu este talentul, ci autodisciplina de a menine concentrarea chiar în fața obstacolelor. Dezvoltarea acestei mentalități începe cu mici schimbări. Schimbarea plângerii cu recunoștință, fric pentru acțiune, obiceiul de autosabotare pentru vizualizare creativă și obiective clare. Un început bun? Alege o carte transformatoare precum Puterea subconștientului, de Joseph Murphy, sau Mentalitatea, de Carol Dweck, și angajai să-l aplicai, nu doar să-l citi. În minte nu eti blocat cu versiunea de ieri despre tine. Reprogramarea mentală este posibil și accesibil oricui dorește să fac munca interioară. Fiecare decizie aliniată cu creșterea ta este o alt ceremid în construirea unei mentalități milionare. Și cel mai bine acest proces este complet sub controlul tău. Mintea este cel mai puternic instrument pe care l-ai crezi realitatea în fiecare zi. Dar ce se întâmplă când convingerile tale nu funcționează în favoarea ta? Anumitele convingeri limitative acționează ca niște frâne invizibile care vă împiedic potențialul. Sunt două blocare în tipare care vă sabotează încrederea în sine și progresul. Primul pas pentru a-i dezvălui adevărata putere este să identifici aceste convingeri negative. Observai ceea ce vă spune nu pot, nu merit, este imposibil. Provocai aceste idei și înlocuile cu afirmări pozitive, din lumea reală, întrite de vizualizarea creativă a obiectivelor de vâsă. Atinse acest lucru vă schimb harta mentală și pregătește scena pentru acțiune. Este ca o grădină, dacă plantezi semine de îndoială, vei culege fructe amare. Dar dacă cultivai gânduri de putere, responsabilitate personală și creștere, vei vedea înflorirea obiceiurilor puternice care vă ridic mentalitatea milionarului și controlul emoțional. Totul începe în minte, este cel mai mare aliat al tu sau cel mai mare duman, în funcție de ceea ce alei să le hărâneti.
Reprogramarea mini este esențial pentru a dobori barierele interne care te împiedic să mergi înainte. Aceasta înseamnă provocarea în înlocuirea credințelor limitative cu idei care promovează o mentalitate abundenței și a succesului. Este un proces continuu de creștere personal care necesită răbdare, perseverență, desigur, acțiune consecvent. Un instrument puternic în acest sens sunt afirmațiile pozitive, fraze pe care le repei cu convingere pentru a-i întri încrederea în sine și pentru a te concentra pe ceea ce vrei să obții. Altul de acestea, vizualizarea creativă funcționează ca un antrenament mental. Imaginează în detaliu cum va fi viața ta când îi vei atinge obiectivele, simind fiorul victoriei. Această practică îi activează creierul pentru a acționa în conformitate cu aceste obiective. Amintiți că reprogramarea nu are loc peste noapte. Este nevoie de disciplină pentru a repeta aceste practici zilnic, creând noi neuronale care vă susțin transformarea interioară. Treptat, schimbarea mentalității devine natural, deschizându-le către o via cu mai mult scop, concentrare și împlinire. Cunoașterea și o mentalitate consecvent sunt esențiale, dar fără acțiune consecvent, totul rămâne doar teorie. Acționarea zilnic, chiar în pași mici, este ceea ce conduce cu adevărat schimbarea și vă întrete încrederea în sine. La urma urmei, în practic, îi demonstrezi ce poți să o faci. Un exemplu simplu: vrei să îmbunătăți cunoștințele financiare. Nu este suficient doar să citești scris sau să vizionezi videoclipuri, începe prin a implementa. Chiar dacă este o sumă mică, obiceiul de a te plăti primul de a economisi. Fiecare acțiune vă întrete angajamentul, creează un ciclu pozitiv de rezultate, care vă alimentează responsabilitatea personală și sentimentul de control emoțional. Este normal să simți frică sau îndoială la început, dar cheia este să fii proactiv, să rămâi concentrat și să fii intenționat. Acțiunea constantă îi activează creierul pentru a de provocările și încurajează dezvoltarea continuă, transformând micile obiceiuri în mari realizări în timp. V-ai oprit vreodată să vă gândi la modul în care mediul în care trăi oamenii cu care vă asociai vă modelează modul de a gândi, de a acționa? Nu este de mirare ce o mentalitate de succes începe cu oamenii de care alegi să te înconjuri. A te înconjura de oameni care inspiră creșterea personală, apreciază disciplina, și au o perspectivă pozitivă asupra vieții este un combustibil esențial pentru călătoria ta. Mai mult decât atât, trebuie să filtrezi influențele negative, cele care îi slăbesc energia, cresc anxietatea sau întresc convingerile limitative. Tia ce zic al spune-mi cu cine ei, îi voi spune cine eti, este adevărat, e puternic. Cutarea de mentori, alturarea unor grupuri inspiratoare, consumul de conținut care vă ridic vibrația și cunoștințele sunt practici care vă îmbunătățesc dezvoltarea continuă. Pe lângă oameni, spaiul în sine vă influenează performanța. Un mediu organizat, cu stimuli care încurajează concentrarea și concentrarea, ajută la menținerea autodisciplinei chiar în momentele de distragere, atenție sau descurajare. Crearea unui spaiu care să reflecte obiectivele tale, cu mementuri vizuale ale acestora și o atmosferă pozitivă, este un obicei puternic care contribuie la întărirea mentalității milionare și a rezistenței emoționale. Recunoașterea este unul dintre cele mai simple, dar cele mai puternice instrumente pentru a vă schimba mentalitatea. Concentrându-vă asupra lucrurilor pozitive pe care le aveți deja, vă întri mentalitatea de abundent, eliminând gândirea de deficit și deschizând spaiul pentru noi oportunități să apară. Este un obicei care alimentează motivarea zilnic și bunăstarea emoțională. Începe puțin înainte de culcare. Notează 3 lucruri pentru care eti recunoscător în ziua respectivă. Ar putea fi un compliment pe care l-ai primit, o mică realizare sau chiar un moment de pace. Aceast practic zilnic vă ajută să vă reprogramați mintea pentru a observa partea pozitivă a vieții, ceea ce vă îmbunătățește controlul emoțional și vă sporește încrederea în sine pentru a face față provocărilor. În plus, recunoașterea promovează un mediu intern și extern mai pozitiv. Când proiecti ceea ce ai recunoscut eforturile celorlalți, reaua ta de relații se întrete, creând un lan de sprijin reciproc care îmbunătățește creșterea personală și capacitatea de a dege obstacolele. Disciplina este ceea ce vă leagă dorința de rezultate reale. Este acel motor invizibil care te ține în mișcare chiar și atunci când motivația slăbește. Cei care se străduiesc pentru performanță înalt știu ce talentul în sine nu este suficient, autodisciplina și angajamentul zilnic fac diferența în marile realizări. Crearea unor obiceiuri puternice necesită repetarea acțiunilor simple în fiecare zi,
cum ar fi trezirea de vreme, planificarea zilei sau dedicarea timpului învri. Gândește-te la disciplini ca la o investiție consistent care generează un interes compus în viața, eforturile mici, cumulate, generează transformări mari în timp. Iată un secret pe care puii îl împărtesc: disciplina nu este pedepsă, este libertate. Cu cât îi controlezi mai mult rutina, timpul și alegerile, cu atât cât ai mai multă autonomie pentru a crea via pe care i-o dorești. Acest control emoțional și responsabilitate personal formează fundamentul solid al mentalității milionare pentru care toată lumea se străduiește. A ti să gestionezi timpul și energia este esențial pentru a rămâne concentrat pe activitățile care contează cu adevărat. De multe ori ne pierdem în distragerea atenției în sarcini care nu adaugă valoare, subminându-ne capacitatea de a acționa cu concentrare și intenționalitate. Prin urmare, planificarea zilnică este busola care vă ghidează călătoria către performanță ridicat. Un sfat practic: organizează sarcinile, acordând prioritate celor care generează cel mai mare impact, învață să spui nu lucrurilor care consum energia. Acest lucru necesită autodisciplină și conștientizarea obiectivelor tale pentru a evita ciclul de amânare care compromite dezvoltarea continuă. În plus, a avea grijă de sănătatea ta fizică și emoțională face parte din managementul inteligent al energiei. Odihna, o dietă echilibrată și practicile care promovează controlul emoțional sunt esențiale pentru a vă menține mintea ascuit, pentru a crește productivitatea și rezistența emoțională în fața provocărilor. Să ai grijă de corpul tu nu este un lux, este o necesitate pentru cei care doresc să mențin performanța de vârf în viața de zi cu zi. Exercițiile regulate, somnul de calitate și o dietă echilibrată vă întresc nu numai sănătatea fizică, ci controlul emoțional și claritatea mentală, elemente cheie pentru mentalitate de succes. Emoțiile, atunci când sunt bine gestionate, împiedic stresul și anxietatea să saboteze obiectivele. Învarea unor tehnici simple de respirare, meditația sau chiar inerea unui jurnal emoțional poate ajuta la dezvoltarea rezistenței emoționale, esențial pentru depășirea ecurilor pe parcurs. Iată un sfat practic: verifică regulat cu tine însui. Întrebai cum este energia voastră fizică și emoțională și ajustai rutinele după cum este necesar. Echilibrul dintre corp și minte este unul dintre obiceiurile puternice care susțin transformarea interioară către mentalitatea milionară. Spânirea alfabetizării financiare este un pas esențial pentru oricine caută o mentalitate solidă milionar. A ti să gestionezi banii, a te plăti pe tine în primul rând și a crea obiceiul de a economisi sunt practici care generează securitate și libertate, reducând anxietatea și întărind responsabilitatea personală. Dar înțelegerea conceptului nu este suficient, necesită disciplină și aplicare conștientă. Investia, chiar dacă doar treptat, și evitarea cheltuielilor impulsive sunt acțiuni care întresc autocontrolul, o abilitate crucială pentru a menține planificarea zilnică aliniată cu obiectivele tale. Gândește-te la educația financiară ca la un instrument de creștere personal, care permite nu numai să acumuleze bogie, ci să ai liniște sufletească emoționale, puterea de a acționa cu concentrare și intenționalitate în alte domenii ale vieții tale. Creșterea personală nu are o dată de încheiere, este o călătorie care necesită curiozitate, umilinii dorind de a învăța continuu. Cei care mențin angajamentul zilnic pentru dezvoltarea constantă îi construiesc o mentalitate de succes care devine mai puternic chiar în fața obstacolelor și provocărilor. Cutarea de mentor, consumul de conținut de calitate și reflectarea asupra propriilor greni sunt obiceiuri puternice care alimentează reprogramarea mentală și conștientizarea de sine. Nu este vorba doar de acumularea cunotinelor, ci de aplicarea lor cu acțiune consecvent și responsabilitate personală de a transforma teoria în rezultate. Amintiv învarea constant este ceea ce vă menține mintea ascuit și pregătit să se adapteze la schimbare. Această atitudine proactiv construiește rezistența emoțională și deschide ușii către oportunități pe care doar cei care evoluează le pot vedea. Într-o lume în continuu transformare, capacitatea de adaptare este la fel de valoroasă ca și cunotinele. Adevăratul mentalitate milionară recunoaște că schimbarea nu este o amenințare, ci o oportunitate de a crește și de a te reinventa. Reziliența emoțională este fora care te menține în continuare, chiar în fața adversității. Când ceva nu merge cum a fost planificat, în loc să te descurajezi, folosește lecțiile învățate pentru a ajusta cursul și a merge mai departe cu mai mult înțelepciune.
Această abordare proactivă întrete controlul emoțional va extinde repertoriul de solui, alimentând creșterea și disciplina personal. Prin urmare, cultivarea flexibilității mentale este esențial. Acceptarea faptului că grerile fac parte din proces, păstrarea minții deschise, ecutarea pozitivului în fiecare situație creează un mediu intern de împuternicire care conduce la transformarea ta interioară. Avea umilina de a recunoaște că întotdeauna există ceva nou de învat este unul dintre pilonii unei mentalități de succes. Acest lucru creează spațiu pentru o evoluție constantă și o dezvoltare continuă, inându conectat la cele mai actuale și eficiente informații pe calea criterii personale. Menirea unei mini deschise vă permite să absorbi feedback-ul, să vă pune la îndoială propriile convingeri și să abandonai conceptele învechite care vă pot împiedica transformarea interioară. Această abordare vă întrete încrederea în sine și vă extinde repertoriul, creând un ciclu virtuos de învare și aplicare practic. Amintiți-vă adevărata o înțelepciune constă a fi un învățător pe tot parcursul vieții. Când îmbriai această idee, mentalitatea de vâsă devine mai flexibil și mai rezistent, făcând mai ușor să depii provocările și să vă atingi obiectivele cu mai mult urin și motivare zilnic. Nu subestima niciodată puterea pailor mici zilnici. Fiecare obicei puternic pe care îl încorporezi, oricât de mic, acționează ca o piatră de bază pentru mentalitatea ta de milionar. Suma acestor acțiuni consistente creează o transformare care, în timp, se dezvăluie a fi gigantic. Imaginați de o bandă compus, în care o investie mic, repetat cu disciplină, crește exponențial. La fel este cu viața plantarea unei smâne de responsabilitate personală și concentrare azi aduce roadele succesului și performanei în alte mâine. Secretul constă în răbdare și perseverență. Succesul nu este un eveniment unic, ci un proces continuu de alegere și acțiune intenționată. Adar, sărbătorete fiecare mic victorie și rămâi puternic, tiind ce eti pe calea cea bună. Când încerci să transformi viața cu disciplină și concentrare, exemplul tu îi inspiră în mod natural pe cei din jurul tu. Această influență pozitiv creează un ciclu puternic, în care călătoria ta de creștere personală îi motivează pe alii să urmăresc, de asemenea, o mentalitate de succes și performanță ridicat. Împărătirea experiențelor, a victoriilor și chiar a provocărilor cu care te-ai confruntat, creează conexiuni reale și întrete simul scopului. Treci de la a fi un individ concentrat exclusiv pe propria ta dezvoltare la deveni un agent al schimbului, care are un impact asupra familiilor, prietenilor și chiar comunităților întreg. Mai mult decât atât, inspirarea altora vă întrete propria motivare zilnic, creând un ciclu virtuos de învare, de pirei recunotin. La urma urmei, adevăratul succes nu e doar de ceea ce obi, ci de motenirea pe care o ai celor care vin după tine. Mulți oameni cred că succesul este ceva atins dintr-o dată, ca o linie de sosire. În realitate, este o cale continuă de creștere personal, învare și depire zilnic. Acea schimbare de mentalitate ajută la meninerea motivării chiar și atunci când rezultatele apar timp. Înțelegând că succesul constă în călătorie, pregăti fiecare pas scurt, fiecare provocare cu care se confrunt și fiecare lege învat. Acest lucru vă întrete rezistența emoțională și angajamentul pentru acțiuni consecvente, care sunt esențiale pentru meninerea concentrii și disciplinei. Prin urmare, cel mai important lucru este să începei și să începei azi. Cu obiceiuri mici și puternice și o mentalitate aliniată, creezi o bază solidă care susține o via de împlinire, abundent și scop, în continuu evoluție. Acum ce tii obiceiurile zilnice care activează mentalitatea de milionar, iar o invitație pe care vei începe să exersezi astăzi, gândește-te la modul în care viața ta se poate schimba atunci când îi asumi responsabilitatea personală pentru creșterea ta, adoptând o atitudine de disciplină, concentrare și acțiune consecvent. Amintiv, adevărata transformare are loc atunci când decidi să nu așteptai un moment perfect, ci să-l creai prin mici acțiuni zilnice. De ce să nu reflectai ceva reinut? La ce convingeri limitative sunt dispus să renunți? Dacă vrei să continui această călătorie a evoluției, abonează-te la canal și activează notificările pentru a nu rata conținutul viitor care te va ajuta să întreti mentalitatea de succes. Viitorul pe care ți-l dorești începe cu decizia pe care o iei acum. Eti gata să faci următorul pas?